el. Prințesa, păzeacă periculoasă! În regulă, petrecerea e sigură acum. Îmi fac doar treaba, prințesă. Sunt pericole peste tot. Trebuie să fiu vigilent, mereu cu ochii în patru și mereu în stare de alertă. Să fiu pregătit pentru... Galator, nu sunt fratele tău. E tot amic, dar în spaniol. Ce vrei de la mine? Nu! Nu ochelarii mei de soare! Numele lui e Eagleator și mi-a fost ca un frate. Eram luptător de elită. Ne antrenam pentru a deveni cei mai buni luptători din lume. Eram cei mai buni din clasă. Luptătorul! Irascibilul! Seiul nostru! Senseiul! Ne-a trimis unde se antrenează toți luptătorii. Cel mai ostil, periculos și cel mai grozav loc din întreaga lume. Pădurea luptătorului! Eagleator, de ce? Credeam că suntem prieteni! A plecat și a jurat că într-o zi mă va provoca la duel. Iar eu am jurat că îmi voi folosi puterile de supererou ca să apăr lumea de oameni malefici ca Eagleator. Singura mișcare pe care nu am învățat-o. Îmbrăzișarea. Scuze, frate. Eagleator, s-a terminat! Dă-mi mâna! Ne mai vedem, Eagleator. Față de glasură! Pleacă de lângă castelul meu! Știai că prea multe dulciuri nu-ți fac bine la dinți? Asta trebuie să mai stea la cuptor. Mersi, Dr. Fox. Facem un... Dr. Fox, parcă mi-ai fi aprins inima cu un aruncător de flăcări. Nimeni nu înțelege cum mă poți face tu să mă simt. De ce mă gândesc mereu la tine? De ce? Dacă nu pot, dacă ea nu vrea să asculte... Cum să-ți explic greutatea enormă ce mi-apasă pieptul? Cum să descriu lupta continuă din mine? Îmi tai respirația și mă simt de parcă mă trimiți până la soare și înapoi. Dulcea mea bombă atomică, mi-ai făcut inima una cu pământul și ai reconstruit-o de la zero. Cu mine, împreună, am fi o echipă grozavă. Ochelarii de soare sunt vital pentru orice erou! Eu nu gândesc! Eu atac! Ei, ăsta e primul meu pistol cârlig! Ce bine că încă mai am prima mea grenadă! Stai, șule, acolo! Nu poți face mizerie cât timp te afli în orașul meu! Până aici! Te învăț eu să păstrez curățenia! Totul ăsta, clădirea! Și voi toți încălcați regulile eroismului! Cept așa un ordin! Uite ce cred eu despre testul vostru! Vino să iei! Cu scuze, Unikitty! Chiar am încercat, dar trebuie să-mi ascult inima! Reușit fără tine! Păcat că am reușit deja!